Îngerul Gabriel. Pe o potecă de munte mergea singur un băiețel. La început a mers cu avânt. Pe măsură ce urca muntele, a început să obosească și chiar să aibă anumite temeri. Ar fi vrut să se uite în urmă, să vadă cât a urcat, însă îi era teamă. Băiatul a devenit din ce în ce mai abătut și credea că poate n-a făcut bine că a urcat singur pe această cărăruie. A crezut că ar fi putut să ajungă în vârf cu avântul pe care l-a avut. Ce s-a întâmplat pe parcurs? Îi apăruse teama de a-l prinde noaptea acolo, în mijlocul muntelui, și l-a determinat să nu se așeze pe pământ. Mergea de parcă stătea. I-ar fi prins bine ca cineva să vină să-l împingă și abia a terminat de gândit că a simțit cum ceva îl atinge pe spate. A început să meargă mai cu avânt. I-a plăcut această suflare pe care a simțit-o în spate și s-a întrebat: oare cine mă împinge de la spate? Cum a terminat de pus întrebarea, a auzit: eu. Care eu? A întrebat în gând băiețelul. Cel care sunt lângă tine, Gabriel. Gabriel? A continuat băiatul dialogul în mintea sa. Da, eu sunt îngerul Gabriel. Atunci băiatul s-a luminat și a dat seama că a auzit vocea îngerului și a întrebat cu voce tare: Îngerul Gabriel? Chiar el? Cum se poate așa ceva? Se poate, orice se poate. Așa este, orice se poate. Când ai mai avut această stare? L-a întrebat îngerul. Când eram mai mic. Mai mic decât acum? Da. Ce simțeai tu atunci? Eram abătut. Da, copilul din tine era abătut? Știi că acel copil nu a plecat nicăieri? Este în tine. Wow, n-am mai auzit asta până acum, dar înțeleg că așa e. Băiețelul din mine se simțea abătut pentru că nu avea suficiente jucării cum aveau alți copii și că părinții credeau că nu-și permiteau să-i cumpere. Mă așezam după ce mă jucam într-un loc și stăteam abătut pentru că părinții nu-și dădeau voie și nu puteam să le cer. Simțeam că dacă le-aș cere să-mi cumpere o jucărie, ar fi prea mult pentru ei. Îi vedeam că muncesc și fac destule pentru mine. Deseori mă gândeam că dacă ar putea să-mi cumpere, ar face asta fără să le mai spun eu. De aceea nu îndrăzneam să le spun. Da, te înțeleg, Gabriel. De unde știi tu care este prenumele meu? Știu, bineînțeles că știu. Iar dacă nu mă vezi, știi și tu că așa cum te-am împins să mergi spre vârf, știu și alte aspecte din viața ta și am venit acum aici să-ți spun că este în regulă să-mi comunici toate aceste lucruri pentru că am venit să te ajut pe tine, copilul Gabriel. Eu sunt îngerul care ajută copii. Vin mereu cu vești bune. Mă bucur. Mi-ar plăcea să te îmbrățișez acum. Da, mi-ar plăcea și mie. Uite, o să te îmbrățișez eu. Copilul Gabriel a simțit o energie blândă și s-au așezat acolo ca doi prieteni. Copilul i-a spus că i-ar plăcea să nu mai simtă deloc această stare care îi apărea. Ce stare ți-ar plăcea să simți tu, copil frumos? Mi-ar plăcea să fiu bucuros tot timpul, să sar, să urc muntele acesta repede. Nu chiar fuga, dar să urc ușor. Bine, te pot ajuta. L-a mai ținut în brațe și l-a ajutat să se elibereze de acea apăsare. Acum poți să zâmbești larg și să fii bucuros. Să știi că se poate. Îngerul l-a mângâiat pe cap și a spus: sunt întotdeauna alături de tine. Esențial este să mă chemi. Nu ești niciodată singur, să știi asta. Copilul și-a dat seama că așa este și și-a lăsat capul pe pieptul îngerului, a simțit cum se descarcă de acea stare neplăcută și se încarcă cu o stare de bucurie. I-a mulțumit îngerului Gabriel, simțind cum
Cum acesta zâmbește natural, a început chiar să meargă un pas alert, urcând muntele cu bucurie. Ajuns în vârful muntelui, îngerul i-a spus: ai ajuns aici sus. Gândește-te, Gabriel, că poți să faci absolut tot ce-ți dorești. Ai în tine tot ce ai nevoie. Să ai încredere că totul se întâmplă așa cum îți dorești. Ai încredere deplină și se va întâmpla. Vrei să cobori? Da, vreau. Voi sta alături de tine cât timp vei coborî. Copilul a coborât pe aceeași potecă pe care a urcat muntele, găsind în drumul său niște ghinde. S-a plecat să ia câteva și le-a îndesat în buzunar. A coborât lin. În curând a ajuns la poalele muntelui. Aici îngerul l-a întrebat: te descurci să ajungi singur acasă? Mă descurc. Vrei să vii și tu cu mine? Vin dacă tu vrei. Sunt alături de tine în continuare cât ai nevoie. Astfel că au mers împreună pe un drum care ducea spre casa copilului Gabriel. A ajuns acasă, Gabriel, copilul, a strigat-o pe mama lui, zâmbind: mama! Mamei sale îi zâmbeau ochii când l-a privit și, văzându-l vesel așa cum fusese până la 3 ani, când zâmbea tot timpul și nu putea să stea în brațele sale, deoarece era tot timpul curios și se întorcea când pe o parte, când pe alta. Mama a recunoscut acel zâmbet pe fața fiului ei și care i-a fost adus la suprafață întocmai ca în primii ani de viață. S-a dus la el și l-a îmbrățișat, recunoscând acel zâmbet, acea bucurie. L-a pupat pe frunte, locul în spatele căruia se găsește glanda pineală, care este în conexiune cu sufletul. L-a mai privit odată și i-a pupat ochii, obrajii și nasul. A simțit ca și cum îl pierduse, iar acum l-a regăsit. Îngerul Gabriel i-a îmbrățișat pe amândoi, i-a binecuvântat și le-a dat un nou start în viață. A venit și tatăl copilului. Acesta, văzându-i îmbrățișați, i-a îmbrățișat la rândul său, îngerul îmbrățișându-i pe toți 3, binecuvântându-le casa. Până să adoarmă copilul Gabriel, a primit o jucărie nouă și a fost nespus de bucuros. După ce s-a jucat cu ea, a luat un pat și a ținut-o în brațe, iar de atunci a apelat întotdeauna la îngerul Gabriel, îngerul care aduce vești bune.